ziua și bine ne-am regăsit în emisiunea Știința Sacră. Sunt Marius Vornicescu și astăzi o am invitat în emisiune pe Lakshmi Bărbuș. Bine ai venit! Bine te-am găsit! Mulțumesc pentru invitație! Avem un subiect nou pentru emisiune. Un subiect destul de, hai să zic, eu l-aș încadra într-o sferă destul de alunecoasă, pentru că să spunem că putem să-l băgăm în era psihologiei. Nu ține foarte mult de zona asta. Cei mai mulți traineri de constelații familiale, că despre asta vom discuta astăzi, am văzut că erau psihologi. Eu inițial așa am asociat cu acest subiect. Și astăzi o să arătăm celor de acasă și vom încerca să le explicăm beneficiile acestei terapii. Putem să o considerăm o terapie, nu? Constelațiile familiale. Ai pus foarte frumos așa și foarte punctual, ai adus în discuție lucrul ăsta, pentru că, într-adevăr, constelațiile familiale eu le-aș încadra undeva la graniță între psihologie și spiritualitate. Și zic asta pentru că, pe de o parte, ne arată modul în care funcționează psihicul și modul în care funcționăm noi într-un mod sistemic, dar pe de altă parte ceea ce stă la baza constelațiilor familiale este ceva ce ține de spiritual. Acest fenomen de câmp, așa cum este denumit, un câmp conștient care se creează în timpul workshop-ului de constelații, este parte din sfera de spiritualitate. Și atunci este o îmbinare foarte frumoasă între psihologie și spiritual. Asta este și unul dintre lucrurile care m-a atras foarte mult la constelații, pentru că călătoria mea în viață a mers foarte mult în zona de spiritualitate, iar apoi m-am îndreptat și către psihologie și metoda asta le-am îmbinat. Coborât un pic că psihologia e mai împământenită în rândul oamenilor și spiritualitatea, dar mintea omului o asociază cu ceva mai înalt, psihologia ceva mai palpabil. Mai palpabil. E o modalitate în care, într-adevăr, poți ajunge mai ușor la oameni. Exact. Spiritualitatea e cu dus și întors, nu toată lumea este atrasă și deschisă către așa ceva, însă prin psihologie poți ajunge mult mai ușor la oameni și la nevoile lor și poți să le vin în întâmpinare în felul ăsta. Mi-a venit acum o întrebare pe care o pun uneori anumitor invitați. Ține de o anumită credință sau poți să fii și ateu și să participi la o astfel de constelații și să aibă efect asupra ta? Da, cu siguranță. Nu are legătură cu credința. Cum spuneam, este un fenomen de câmp care se întâmplă și, practic, lucrează foarte mult în planul subconștient și ne ajută să observăm ceea ce există în planurile mai profunde ale psihicului nostru și, de asemenea, într-o zonă mai largă, pentru că constelațiile familiale, practic, sunt o ramură a constelațiilor sistemice. Ele fac parte din constelațiile sistemice, așa cum, practic, această metodă se poate folosi și în plan politic, și în plan juridic, și educațional. Da, o putem folosi pentru organizații, o putem folosi în business și, de asemenea, da, putem folosi aceeași metodă, practic, oriunde există un sistem. De asta ele, practic, adică sunt măcar 3-4 persoane sau ceva mai mare? Da, da. Oriunde există un sistem, atunci putem aplica această metodă. Iar constelațiile familiale sunt cele mai cunoscute și numele a rămas cel mai prezent, dar ele sunt, de fapt, constelații sistemice. Și putem lucra în oricare din aceste domenii cu ajutorul metodei, inclusiv în plan intrapsihic. Asta e noutate.
Da, este foarte interesant pentru că cu ajutorul constelațiilor ne putem uita practic ce se întâmplă în câmpul nostru familial atunci când întâmpinăm o dificultate în viață. Tendința noastră este de a ne asuma într-un mod direct situația cu care ne confruntăm și a căuta soluții doar în sfera noastră restrânsă. Da, da. Însă constelațiile ne ajută să lărgim această sferă și ne arată că noi suntem parte dintr-un sistem și că atunci când întâmpinăm o dificultate, e necesar să ne uităm la întreg. Și în cadrul acestui întreg vom găsi mult mai multe resurse și modalități de a merge mai departe și a face față situației respective. E destul de greu să ai viziune de ansamblu într-o situație destul de dificilă, pentru că, într-adevăr, suntem setați, să zic așa, natural, pentru a vedea doar ce este în jurul nostru, asta în cazul în care vedem și ce este în jurul nostru. Da. Să mai vezi și tot puzzle-ul e destul de greu. Și mai ales dacă ești într-o perioadă în care, eu știu, suferi, pentru că bănuiesc că sunt oameni care vin fără probleme la astfel de constelații, doar așa, pur și simplu să... Mai sunt, da, mai sunt, dar mulți oameni vin atunci când întâmpină probleme și când sunt în situații dificile. Însă sunt și persoane care vin doar ca să-și atingă obiective. Okay. Da? Deci se poate lucra și pe plus, să spunem așa, da? Atunci când ne dorim ceva sau când vrem să ne depășim pe noi înșine, putem lucra cu constelații. Însă mai puțini oameni vin pentru asta. Ca la medic. Da. Majoritatea se duc când sunt bolnavi într-o fază destul de avansată. Ascultându-te, am ajuns la concluzia că trebuie să fii un fin observator în toată constelația asta. Se referă doar la cel care este conducător de grup sau cel care dirigează toată terapia, sau această sensibilitate de a observa trebuie să o aibă și cei care participă? Nu este necesar nimic special ca să poți participa, însă de obicei cine este atras de constelații și își dorește și simte să participe, atunci să zicem că poate și înțelege pe deplin și poate participa într-un workshop de constelații. Ceea ce se întâmplă în constelații și mie îmi place foarte mult este că ne dezvoltă foarte mult acest observator pe care tu l-ai precizat. Atunci când oamenii intră într-un anumit rol, în mod natural apare o distanță între cine sunt eu și experiența pe care o trăiesc în acel moment. Și în felul ăsta, capacitatea noastră de auto-observare crește. Asta e unul dintre lucrurile care îmi place foarte mult și la fel îl regăsim în sfera de spiritualitate. Da? Le găsim acest observator, da? Se vorbește și acolo despre el. Și un alt lucru care îmi place foarte mult în constelații este că dezvoltă foarte mult intuiția. Oamenii ajung să fie mai în contact cu propriile lor trăiri și mai puțin cu măștile care ne-am obișnuit să le purtăm în societate. Învață să se conecteze într-un mod real la ceilalți, învață să își cunoască granițele, până unde accept ceva, până unde pot să mă apropii sau unde e cazul să rămân pe loc. Astfel că se dezvoltă așa acest simț al intuiției, da? Și al cunoașterii de sine. Din punctul ăsta de vedere, într-adevăr, este o metodă care ne aduce foarte mult, foarte mult. Recunosc că inițial, când abia apăruse în România acest sistem de constelații, nu eram foarte atras, cu toate că, în general, mă cam atrag noutățile în domeniul ăsta al dezvoltării personale, spiritualitate, și la primele participări nici nu prea înțelegeam ce se întâmplă pe acolo. Era ceva foarte vag, dar ulterior un prieten m-a invitat să particip
Și exact ce spuneai tu, că îți dezvoltă această intuiție și această stare de observator, am fost ales de anumite persoane care aveau anumite probleme să joc un rol de tată, de frate, de fiu. Și m-am trezit în acel rol că deodată manifest atribute și simțuri și replici ale acelor oameni pe care nu-i văzusem în viața mea. Mi s-a părut atunci fantastic, am început să înțeleg cu adevărat ce înseamnă această constelație și cum se leagă și parcă am văzut soluția observându-i pe ceilalți, cei care își făceau acea constelație, am văzut că această stare de observator și faptul că ei conștientizau anumite mișcări în constelația personală îi făcea să-și rezolve anumite probleme pe care ei le aveau acolo și nu prea mai știau de unde să le apuce. Pentru că, mai ales în probleme legate de, eu știu, probleme ce țin de natură mentală sau de natură spirituală, unde nu este atât de palpabil ca și un organ fizic. Știi că te doare stomacul, știi cam ce să iei, un ceai de stomac sau iei o pastilă, concret știi ce ai de făcut. Te duci la presopunctură, acupunctură, masaj, știi concret. Dar când lucrezi cu emoții și traume, e destul de greu să apuci ceva și de unde să-l apuci, pentru că încă nu avem, sau cel puțin nu știm noi, de aparatură care să scaneze emoții sau să, la chirurgie, vreun medic să poată să scoată o traumă. Încă nu. Cine știe, poate o să apucăm în viața asta. Eu asociez într-un fel constelațiile cu o operație, pentru că atunci când, cred că ar fi bine să spunem un pic și cum se desfășoară, sigur, pentru cei care nu știu ce se întâmplă de fapt în această metodă. Persoana care întâlnește o dificultate, vrea să rezolve o anumită problemă în viață, vine la un astfel de workshop, o astfel de sesiune, unde de obicei se stă în cerc. Asta înseamnă că participă mai multe persoane. Participă mai multe persoane. Persoana vine lângă facilitator, expune problema pentru care a venit și în funcție de ceea ce expune, alegem persoane din cele care sunt prezente să reprezinte diverse, pot fi și lucruri, dar pot fi și persoane care se regăsesc în situația celei care a venit să lucreze o constelație. Adică cineva din familie, nu? Da, poate fi cineva din familie, mama, tata, fratele, poate fi o colegă de servici sau poate fi soțul, poate fi copilul. Pot fi persoane decedate? Poate să fie inclusiv persoane decedate, da. Și de asemenea putem pune și lucruri abstracte, cum ar fi viitorul, casa, banii, mașina, poate, sau orice altceva abstract. Atunci când sunt alese să participe și să reprezinte un astfel de rol, bineînțeles că persoanele au posibilitatea să accepte sau nu să reprezinte rolul respectiv. Se poate și refuza. Se poate și refuza, desigur. Însă ceea ce se întâmplă și ceea ce este, să zic așa, cheia acestei metode, într-un fel, partea ei mai miraculoasă, este că atunci când persoana intră în rolul respectiv, începe să simtă, da, cum ai împărtășit un pic și tu, începe să simtă lucruri care sunt specifice persoanei respective. Atât în plan emoțional, dar și somatic, în corp. Da. Uneori vin tot felul de insight-uri, știm pur și simplu lucruri, ne trezim că spunem anumite replici care nu avem concret nicio informație despre ele.
Uneori persoanele pot simți chiar și anumite dureri care există în corp. Dacă persoana pe care o reprezintă, să zicem, a avut o problemă la picior sau la mână, uneori, și dacă este pentru constelația respectivă, pentru tema respectivă, dacă este important, da, acel detaliu, el poate apărea în constelație și atunci persoana resimte o anumită durere undeva într-o anumită zonă a corpului. Da. În felul acesta, persoanele încep să simtă, practic, anumite lucruri și se creează o dinamică între persoanele care sunt alese și ele sunt în mijlocul acestui cerc. În felul ăsta, practic, ies din subconștient anumite conținuturi, anumite informații și sunt persoane care află pentru prima dată detalii, lucruri uneori importante din familia lor pe care nu le știau și care în constelații pur și simplu ies la suprafață. Astfel că există mai departe fraze vindecătoare care se spun și care au rolul de a aduce armonie între lucrurile care par a fi și sunt în conflict în interiorul... Aici este rolul terapeutului. Rolul terapeutului, însă există acest câmp conștient care aduce la suprafață, da, practic metoda în sine presupune pe de o parte acest fenomen, da, de câmp care apare spontan, pe de altă parte sunt anumite principii în baza cărora se fac anumite mișcări în constelație, se spun anumite lucruri în constelație și care au rolul de a armoniza și de a debloca oarecum conflictele și energia care e stagnată în câmpul familial. Practic te face conștient de problema existentă la un alt nivel și apoi vine soluția prin acele afirmații. Da, de regulă... În mare, da. Da. De regulă, soluția vine atunci când reușim să ne deschidem inima. Asta este un lucru care l-am observat în workshop-urile care le țin și care permite, practic, o armonizare, o vindecare în constelație. Așa este, mai punctat bine, pentru că la cele câteva constelații la care eu am participat, am văzut și persoane care veniseră acolo cu dorința de a-și rezolva o anumită problemă, dar când a ajuns în punctul final de a schimba și de a trece pe un nou mod de a gândi și de a renunța și de a tăia cu adevărat cordonul cu trecutul și care a alimentat suferința în prezent, nu a putut să facă pasul. Se vedea, era evident că era frică să fie bine, practic. Că parcă se atașase de suferința care îi producea oarecum, îi aducea compasiune și milă, probabil, din partea celor apropiați. Și ea se hrănea cu asta. Și în momentul când a venit momentul să facă schimbarea, nu a putut să treacă dincolo. Și atunci, într-adevăr, trebuie să ai inima deschisă, pentru că... Da, de multe ori se urmărește, dacă pot spune, se urmărește lucrul ăsta, și anume modul în care apar aceste fraze vindecătoare și modul în care se întâmplă dinamica în constelații, urmărește acest lucru pentru a crea situațiile de așa natură încât să permită lucrul ăsta, pentru că, desigur, nu e ușor și dacă am putea să facem de unii singuri acasă, nu am mai avea nevoie de constelații. Sigur. Însă, în constelații creăm, practic, contextul potrivit, putem aduce resurse de care persoana are nevoie pentru a putea face acest lucru atunci când e cazul. Asta e o curiozitate de-a mea legată de constelații. Am văzut destul de multe persoane invitate acolo.
să scape de o anumită traumă legată de chiuretaje. Am văzut manifestări foarte adânci acolo în, la femei. E foarte interesant, într-o constelație, cred că 9 femei diferite care au avut aceeași problemă alegeau mereu un bărbat pentru copilul pierdut. Și mereu mă întrebam, chiar eu mă rugam să nu fiu eu ales în astfel de rol, pentru că nu știu cum aș fi gestionat situația. Acel bărbat era mereu ales numai pe astfel de roluri. Pe mine m-au ales pe partea de soluții. Tot timpul viitorul care trebuia să fie luminos și așa. Și soluția eram cel bun. Ceea ce m-a liniștit din acest punct de vedere. Cel care alege nu știu cum să explic. Cum face cum se poate ca atât de multă lume să aleagă un om pe un personaj negativ? Parcă era ceva în aer de îi spuneau și oamenii erau ajutați din punctul ăsta de vedere. Adică omul își juca rolul perfect. Intra în pielea personajului incredibil. Există o rezonanță și la nivelul acesta sau acest câmp, poate cei de acasă nu înțeleg, nu știu, poate fi asociat cu Akasha sau acel... Am făcut și eu această asociere, da. Dar este practic acest câmp în care există toate informațiile și în care noi avem acces la aceste informații. Și da, în spiritualitate el este câmpul Akashic. Aici vorbim despre câmpul conștient. Vroiam să mai fac o precizare cu privire la ce ai spus mai devreme, și anume că în constelații practic nu privim ca lucrurile fiind bune sau rele, și căutăm să înțelegem și să observăm lucrurile care s-au întâmplat și care au cauzat anumite efecte, da, mai puțin plăcute în viețile noastre. Și la fel din experiența și pe care o am eu în mod direct cu constelațiile, am observat că se întâmplă că atunci când reprezentăm pe cineva, așa cum ai spus tu, într-un așa numit rol negativ, da, putem avea, pentru că și persoanele care intră în acest rol, nu am spus asta și poate e bine de precizat, în felul ăsta se cunosc mai bine pe ele însele, da? Și lucrează practic și în propriul câmp personal, atunci când intră și reprezintă un rol în constelație. Astfel că atunci când intrăm în acest rol și să zicem așa că e unul mai puțin plăcut, experiența pe care o avem noi în plan personal e posibil să fie una foarte pozitivă. Ai precizat mai devreme copiii avortați. Da. Da? De obicei, atunci când apar în constelație copii avortați, ei sunt de obicei puși pe jos. Da? Asta este, practic, modalitatea în care, modul în care se reprezintă faptul că ei nu mai sunt în această lume. Da. Da? Și observăm uneori că ei se ridică, da? Și asta ne arată că ei nu sunt în totalitate plecați din această lume, nu au tăiat încă lucrurile care îi țin aici prinși, da? Nu și-au urmat drumul lor către lumină. Și atunci ei pot să se ridice, pot să vocifereze, îi vezi că sunt foarte vii, da. Deși ei nu mai sunt aici. Asta poate să-i țină mama prin atașamentul față de ființa pierdută, da. să nu-i lasă să plece și să-i
Da, poate, exact ce spuneai. pot fi multe cauze. Poate fi și mama, poate fi și un frate, pot fi propriile atașamente. De foarte multe ori observăm că experiența pe care o are sufletul respectiv nu este una normal foarte pozitivă și atunci el, prin prisma asta, rămâne atașat de familie. Atunci când familia și părinții, frații îi acordă un loc în inima lor și în special mama, și de multe ori este nevoie să îi se spună acestui suflet că nu mai este în acest plan și că a fost aici, dar acum nu mai este, atunci se poate face această desprindere. Cam astea sunt în mare, da, lucrurile pe care sufletul respectiv are nevoie să le simtă. Iubirea mamei în totalitate, să ia în inima ei acel suflet și să-i spună că nu mai este. Practic, de multe ori nu realizează că nu mai este aici, în planul ăsta. Așa este. O să continuăm subiectul după pauza publicitară. Okay. Am revenit în emisiune. Discutăm astăzi despre constelații familiale cu Lakshmi Bărbuș. Vorbeam înainte de pauza publicitară de practic modul în care atunci când intri într-un rol așa zis negativ, mai puțin plăcut, poți trăi anumite experiențe care ți sunt foarte benefice. Da. Și spuneam că atunci când cel care reprezintă un copil avortat se întinde, așa cum îi se sugerează de altfel la podea, poate, în acel rol, poate experimenta o relaxare foarte profundă. Cred că la asta nu m-am gândit. Mintea noastră tinde să interpreteze cum că fiind acolo, în acest rol, e ceva rău și negativ, dar în mod real, asta e o interpretare a minții, dar în mod real, experiențial, persoana respectivă poate experimenta o relaxare foarte, foarte profundă. Da? Și atunci lucrul ăsta îi aduce un beneficiu, o resursă. Uneori oamenii sunt persoane care se sperie ușor de constelațiile familiale, tocmai pentru că există trăiri foarte puternice și așa cum mintea noastră le interpretează, ele par foarte... nu vrei să ai de-a face cu ele. Însă, concret, în experiență, observăm că, deși uneori experimentăm emoții puternice, ele sunt foarte eliberatoare. Și chiar și atunci când reprezentăm roluri așa zis negative, căci în constelații noi nu privim în modul ăsta lucrurile, ci observăm doar ceea ce a cauzat sau ceea ce a dus ca o situație să se întâmple. Poți experimenta lucruri care îți aduc multe beneficii, te poți conecta cu resurse ale tale personale de care nu erai conștient. Nu erai conștient, da. Sunt persoane care experimentează pentru prima dată un anumit mod de a fi, o anumită atitudine interioare și sunt absolut uimite și spun că își doresc să fiu mai activ, poate. Și aici am intrat într-un rol în care am fost foarte activ și am simțit din plin energia asta și sunt foarte bucuroase. E o resursă cu care s-au conectat și pe care o pot regăsi acum mai ușor. Am văzut bărbați în toată firea plângând în hohote la astfel de constelații. Ieșeau din ei niște lucruri fantastice. Și o întrebare care mie firesc mi-a venit în momentul în care am jucat un rol, chiar dacă am jucat doar roluri pozitive, poți prelua ceva atunci când intri în pielea unui personaj după ce ieși? Că bănuiesc că mai multă lume s-a întrebat asta și nu doar eu. Da. Dacă e de bine, atunci parcă vrei să preiei soluțiile și aspectele bune, dar la celelalte nu știu.
Da, e o întrebare foarte bună și sunt persoane care se întreabă lucrul ăsta și care au foarte mare grijă la asta. Însă ceea ce se întâmplă este că atunci când există și în noi încă ceva, atunci lucrurile care vin din exterior cuplează, se lipesc. Chiar dacă poate în experiența noastră e ceva, experimentăm la o intensitate mai mică decât într-o constelație. Da. Și atunci lucrul respectiv se lipește acolo. Dacă în interiorul nostru nu mai este nimic care să rezoneze cu lucrul respectiv, nici măcar nu suntem aleși în rolul respectiv. Pentru că de fiecare dată grupul care participă este absolut uimitor cum vine împreună exact într-o formulă necesară pentru constelațiile care se lucrează. Și ăsta e un principiu al rezonanței care de fapt există peste tot în univers, da? Numai că aici îl observăm într-un mod foarte direct. Adică, chiar dacă noi în general știm, da, suntem în rezonanță și ne atragem după anumite lucruri, dar aici e ceva foarte palpabil, adică foarte concret vezi cum se întâmplă acest lucru. Și atunci, dacă nu există ceva cu care tu mai ai de lucrat în interior, nici măcar nu intri în rolul respectiv. Dar în constelații spunem că asta este un dar pe care ți-l face constelația. Pentru că, adică atunci când, spre exemplu, se încheie o constelație și rămânem ușor, poate nu foarte stabili în interior, da? Emoțional sau fizic, este un dar pe care ți-l face constelația, pentru că în felul ăsta se pun în mișcare anumite energii interioare. Spre exemplu, atunci când lucrăm o constelație și deschidem un anumit subiect, energia care se mișcă și care deblochează, practic, blocajul acela, o poate face într-un... Uneori e nevoie doar de puțin, ca energia să se miște puțin, ca ceva să se deblocheze, da? Și poate că subiectul respectiv a ajuns deja, s-a copt deja suficient încât să aducă o rezolvare. Alte ori sunt straturi care abia atunci se deschid. Și atunci când deschidem noi straturi ale ființei, pot ieși în prima fază la suprafață mai multe lucruri, mai multe emoții neplăcute, care de obicei fugim de ele. Însă, ceea ce ne învață constelațiile, și asta este iarăși unul dintre lucrurile care îmi place foarte mult, este că ne învață să conținem. Ne învață să conținem emoții, ne învață să conținem experiențe și în felul ăsta să ne extindem conștiința. Da. Să ne extindem pe noi înșine. Experiența mea în lucru personal a venit foarte mult din zona spirituală. Și prima mea experiență cu constelațiile a fost nu foarte plăcută. În sensul că am zis că ce-mi trebuie mie să stau în atâtea emoții din astea când eu am găsit deja o pace interioară și am deja un spațiu foarte frumos în care trăiesc și nu-mi trebuie așa ceva. Însă, ulterior, am înțeles că și mi-am pus problema că dacă spațiul ăsta al meu interior, care este unul plin de pace și de frumos și de lumină, cum nu poate conține o emoție? Cum nu poate conține un plâns și accepta? Da. Și atunci am zis, dacă spațiul ăsta e într-adevăr autentic și real, el trebuie să fie aici și să conțină toate lucrurile astea. Corect. Și atunci, pentru mine a fost o provocare să încep să mixez, să zic așa, într-un fel, pacea mea interioară cu tot ceea ce mă înconjoară și să pot conține lucrurile care de altfel le întâlnim în viața de zi cu zi. Da? Ne întâlnim cu tot felul de situații și de lucruri care nu sunt plăcute neapărat. Dar asta ne aduce vindecare. Să acceptăm emoțiile, în general. Cred că e primul pas în vindecare, să accepti, în primul rând, starea actuală, prezentă, ca apoi să treci la căutat soluții, rezolvări și toate celelalte. Da. Pentru că foarte multă lume se pune contra la ceea ce oferă prezentul
și este exact ca un burete care, paradoxal, un burete care nu absorbe apa și tu vrei să speli vase cu el și nici detergentul. Pe când, în realitate, buretele acceptă și apa, și mizeria, și detergentul, și acceptă iar apa și rămâne curat și dă drumul mai departe. Nu integrează și acceptă ceea ce este atunci, în acel moment. Uneori speli vase mai murdare, altele mai puțin, doar le clătești. Și dacă și noi am împrumutat această metodă, așa cum este buretele, le-am acceptat, le conștientizăm și le dăm drumul. Nu le mai ținem, pentru că se pare că aici este problema multora. Nu știu să elibereze. Și le țin, și le țin, și în timp somatizează. Da, practic, metoda constelațiilor este o metodă care ne permite să facem lucrul ăsta. De multe ori sunt stocate în interior emoții foarte puternice pe care nu le putem exprima, nu le putem elibera de acolo într-un alt context. Da? Viața de zi cu zi nu ne permite să ne manifestăm așa cum simțim și nici nu ne permite să accesăm la un nivel atât de profund aceste emoții reprimate, astfel încât ele să poată fi eliberate. Iar în constelații creăm acest spațiu care să ne permită să ne putem deschide și să eliberăm fără niciun fel de alte judecăți ceea ce este în interior și în felul ăsta, practic, fluxul de energie curge mai departe. În constelațiile familiale observăm și privim lucrurile în modul în care viața și iubirea pornește de la mamă către copil, apoi copilul, desigur, crește și dă mai departe viață și iubire copilului și tot așa, practic, viața și iubirea curg de-a lungul generațiilor. Și atunci când există anumite amprente în câmpul familiei, în câmpul familiei mai lărgite, nu neapărat mama, tata, vorbim și despre bunici, străbunici, atunci când există aceste blocaje și aceste amprente din trecut, acest flux al iubirii și viața devine din ce în ce mai subțire, se îngustează și ajunge la noi foarte puțină viață. Și sunt persoane care resimt asta în viața lor și spun că și-ar dori să facă anumite lucruri, dar nu au energie suficientă. Da? Poate că au vise foarte mărețe, dar concret nu poate să meargă mai departe să le împlinească. Exact. Lucrul ăsta, uitându-ne practic în câmpul familiei și deblocând aceste fluxuri de energie, în felul ăsta observăm că ajunge și la noi mai multă iubire, mai multă viață. Da? Desigur, există și cealaltă variantă a spiritualității, da? În care putem face această conexiune și putem accesa această resursă de viață, de iubire, direct din sursa noastră, însă noi suntem prinși și în acest câmp familial. Și de multe ori, până când nu integrăm aspecte care se regăsesc în câmpul familiei, ne e mai greu să înaintăm. Un aspect care mi-a atras atenția destul de des în participările mele în cadrul constelațiilor a fost, hai să zic, o falsă răsturnare de situație, un blocaj direct între copil și părinte, atunci când copilul este realizat social, financiar și din multe puncte de vedere în viața asta și încearcă să joace rolul părintelui, tratându-și părintele sau părinții ca pe niște copii. Pentru că sunt bătrâni, nu știu ei atât de multe cum știm noi. Și e o situație destul de des întâlnită în jur și cunosc și eu destul de multe cazuri. Recunosc pe aici, pe acolo și eu am făcut așa cu ai mei, pentru că probabil m-am integrat în câmpul acesta de
copil care le știe pe toate și lasă că știe mai bine, tu ești bătrân, stai acolo, mă ocup eu de restul. Nevăzând nicio problemă în direcția asta, de-abia la constelație am văzut ce blocaje pot apărea în viața de zi cu zi și că, de fapt, dacă tu ești copil, până la urmă trebuie să joci rolul copilului, pentru că, exact cum ai zis mai devreme, ăsta e liniajul. Asta e fluxul. Adică viața vine de la părinte către copil și către nepot și se duce tot așa în jos și nu invers. Da. De multe ori arăt în constelații lucrul ăsta și pun câteva persoane să reprezinte o linie prin care se transmite viața și iubirea. Și ultima persoană, prima persoană, da, cea care este în generația actuală, o pun să se întoarcă cu fața la celelalte persoane. Da? În felul ăsta ne dăm seama că într-un mod foarte direct, că viața și modul firesc și evoluția se întâmplă înainte, da, în generațiile care vin, iar atunci când noi sau ne facem mai mari decât părinții noștri, sau acordăm foarte multă atenție părinților din dorința de a-i salva, din dorința de a face tot ce putem noi ca să le fie mai bine părinților, da, practic acest flux de iubire nu mai continuă. Da? Și de multe ori vedem în viața noastră anumite blocaje. Nu ne facem familie, nu avem copii, poate, nu suntem realizați în plan profesional, pentru că această energie nu o dăm mai departe să înflorească în viața noastră, ci o ducem înapoi. Și atunci aici apare un blocaj. Aici deja viața nu mai poate merge înainte. Poate unii telespectatori ar putea crede că, nu știu, să nu-ți mai ajuți părinții, poate fi așa ceva egotic. Poate fi tradus așa sau că e o chestiune foarte fină. Până care e granița de a-ți ajuta părinții în mod firesc, pentru că sunt părinții tăi și oameni în același timp și au nevoie de tine, și să nu treci de acea graniță în care să produci acel blocaj de care tu vorbești. De multe ori lucrul ăsta practic apare în copilărie și îl numim iubire oarbă, atunci când încercăm să facem noi pentru părinții, să-i salvăm, să facem noi tot ce credem că i-ar împlini și i-ar face pe ei fericiți. Și atunci, automat, noi începem să nu mai trăim pentru noi. Deși lucrul ăsta se întâmplă la un nivel subtil, da? Nu realizăm de multe ori acest lucru. Tocmai de asta în constelație avem această posibilitate să vedem ce se întâmplă într-un plan mai profund, pentru că poate la suprafață noi considerăm că sunt doar niște lucruri normale care e necesar să le facem pentru părinții noștri, dar să observăm într-un mod mai profund că suntem foarte atașați de ei și de ale întregilor viața și atunci nu ne luăm noi propria noastră viață mai departe să o înflorim. Și ceea ce se întâmplă este că uneori, chiar dacă părinții resimt, chiar și părinții resimt ca fiind ciudat copilul să nu fie atât de mult implicat în viața familiei, dar cea mai mare bucurie rămâne pentru părinte atunci când își vede copilul împlinit. Da, așa da? Pentru că a rămâne foarte mult în sânul familiei și a nu-ți trăi propria viață și a nu-ți împlini propria viață, aparent, poate părintelui e mai bine, că uneori ei vor să fie mai aproape de ei și să te aibă prin preajmă, dar este și o anumită nefericire că tu nu ți-ai găsit poate un rost în viață, că nu ești împlinit, că nu ești... N-ai o familie, n-ai copii. Exact. Cred și atunci, da, asta e cumva cea mai mare împlinire care putem să le oferim părinților, este de fapt să ne împlinim pe noi înșine, propria viață. Acum îmi explic ceva, cred că care am făcut intuitiv. Când eram acasă, la Galați, la ei mei, ei și-ar fi dorit să se mute chiar și în bloc cu mine, dacă se putea, în dorința de a mă ajuta când nu sunt eu pe acasă, să-mi facă curat și mâncare și toate cele, cu toate că le-am zis că le pot face și singur cu succes.
Și ideea de a pleca de la ei de acasă a fost exact acela de a tăia cordoanele dintre mine și ei, în special de mamă, cu care era legătura mai puternică, ei în continuare legătura puternică, dar simțeam că toate sfaturile ei bune, că până la urmă ea dorea să am un serviciu, o casă, o familie, să fiu realizat din punct de vedere social, așa cum văd marea majoritate o realizare în viața asta, ceva se bloca, ceva mă ținea pe loc în direcția asta. Lucrurile au început să meargă mult mai bine când m-am detașat de ei, dar pentru că era distanța destul de mică era doar o stație de tramvai și ai mei tot încercau să mă țină cât mai aproape și am realizat că nu-i ajut cu nimic dacă o să rămân în continuare la Galați și nu o să am bani, nu o să am familie, nu o să am... Adică eram la limita supraviețuirii din multe puncte de vedere. Și părinții văd lucrul acesta, adică... Da, cu siguranță. Chiar dacă nu tot timpul îl spun. Și într-adevăr, detașarea completă a fost că am venit aici în București, unde lucrurile s-au mișcat altfel, din punct de vedere al constelațiilor, ca să rămânem în temă. Și chiar dacă la început a fost o despărțire așa cu lacrimi în ochi, în timp s-a dovedit că a fost bine ce am făcut, pentru că s-au liniștit energiile și de o parte și de cealaltă, iar acum se bucură că am realizat ceva aici în București, lucruri pe care niciodată n-aș fi putut să le realizez în Galați. E aproape imposibil ce am făcut aici, n-aș fi putut să le fac în Galați. Și acum și ea este liniștită și este exact cum ai spus, pentru că te vede împlinit, își vede copilul împlinit, mâine pe mine o să fac o familie, copii și, na, familie, copii, probabil puteam să fac și la Galați, nu era obligatoriu să vin aici în București. Dar s-au așezat lucrurile și eu mi-am văzut de viitorul meu că aici a fost cheia din ce povesteai, când ai zis că îl întorci pe om cu fața către trecutul lui, practic. Exact. Dacă tu investești toată energia în trecutul tău, se poate și asta. Da, dar viitorul tău cum va fi? Da, exact. Fără combustibil. Și atunci o chestie atât de mică și de finețe poate schimba toată povestea. Da. Că practic tu îi ajuți indirect. Îți ajuți părinții, strămoșii indirect, făcând ceva pentru tine în prezent și pentru viitorul tău. Exact. Practic noi nu putem să ne ajutăm părinții. Și asta este iarăși un lucru pe care noi îl spunem părinților în cadrul constelației. Pentru că de multe ori noi ne sacrificăm viața și anumite lucruri care le simțim în mod intuitiv ca să le fie lor bine. Însă se dovedește că noi nu putem să servim cu nimic ca lor să le fie mai bine. Da? E doar o iluzie. Da. E doar o iluzie asta. Și în momentul în care noi găsim propria fericire, propriul drum în viață, propria împlinire, atunci cu siguranță că noi vom aduce în tot câmpul familiar, vom aduce această resursă. Da? În momentul în care noi rămânem atașați de durerea care rămâne sau care există în familie, da? Nu facem decât să contribuim și noi cu încă o durere la cea care există deja. Și aici vorbim practic de loialitățile care există în familie, da? Pentru că noi suntem foarte loiali familiei, da? Și lucruri care au existat în familie ne vine foarte ușor să le facem și le acceptăm, dar lucruri care nu sunt în familie ne este mai greu și nouă să le facem și familia le acceptă uneori mai greu. Și aici mai vorbim de un alt principiu foarte, să zic așa, important în constelații și anume acela al incluziunii, pentru că asta este unul dintre principiile constelațiilor care eu îl regăsesc iarăși ca un principiu spiritual, da? De unitate, de incluziune. Practic, în constelații se spune că toți cei care aparțin familiei au dreptul de a aparține indiferent de ceea ce au făcut sau de ceea ce ei aleg în viață.
Astfel că dacă un membru al familiei alege să facă lucruri care nu au mai existat și nu le-a mai făcut nimeni în acea familie, de multe ori familia poate răspunde nu foarte prietenos. Da? Și alte ori, loialitatea pe care noi avem față de familie ne face să stăm pe loc și să nu urmăm ceea ce am simțit, pentru că lucrul respectiv nu se mai regăsește undeva în familie. Când se întâmplă acest lucru, când familia practic nu acceptă, nu include, nu recunoaște un membru al familiei pentru că el alege altceva decât a ales familia, atunci se întâmplă această excludere și mai departe generațiile viitoare vor avea să se confrunte cu un destin, cineva din familie, din generațiile următoare, cu un destin asemănător al persoanei care a fost exclusă, da? Din familie. Și atunci când în constelații includem aceste persoane, observăm că câmpul se reîntregește și atunci, la fel, energia se deblochează, curge mai departe, iar cel care este pus acum în situația de a retrăi un destin greu care a existat cândva în trecut, da, practic începe să se elibereze și să-și reia propria viață, să-și trăiască propriile idealuri în viață. Asta e foarte adâncă ideea. Din păcate am ajuns la finalul emisiunii. Ca de fiecare dată când sunt subiecte foarte faine, lucrurile merg, timpul dispare. Îți mulțumesc mult că ai acceptat invitația. Chiar mi-ai iluminat în niște puncte așa mai definețe cu această constelație familială, constelații sistemice. Sistemice, da. Așa am învățat și diferența. Cu siguranță o să ne revedem și în alte emisiuni, pentru că subiecte sunt. Iar pentru că tu lucrezi cu oameni și ai și parte de cazuistică, un fenomen care pe mine mă interesează mult și pe cei de acasă, cu siguranță ne vom revedea. Noi ne vedem pe 6tv.ro, pe cablu și pe Facebook, pe YouTube. Vă urez vizionare plăcută și la revedere!